Să știți că nu am citit ce este discutat, dar aș vrea să vă spun câteva lucrurile generale. Și acum aș vrea să vă spun câteva lucrurile generale despre Andrei Stașu. Cred că puterea lui ca scrisor este legată cu faptul că el a rămas copil. El privește lumea, privește realitate cu care intră în contact ca un copil, într-un mod foarte direct. Andrei Stasiuc, că la un moment dat imaginează un soi de utopie dezastruoasă. Ce s-ar întâmpla dacă porțile Europei Occidentale, precum zidurile vechii Rome, se vor da la o parte și toate hoardele barbare din Est vor invada altarele vechii civilizații. Și am să citez din această viziune halucinantă aproape. Planul pentru viitorii 10 ani este în linii mari următorul. Vor veni țiganii cu șatrele lor și își vor face taberele chiar pe Champs-Élysées. Orsarii bulgari... Asta e un text scris înainte de recentele scandaluri. Da, da, da. Pot confirma, pot confirma. Pot confirma, exact. Așa? Da. Anticipație. Reiau, deci. Orsarii bulgari își vor prezenta trucurile la cudamul berlinez. Ucrainenii, pe jumătate sălbătăciți, își vor înființa comunitățile lor căzăcești misogine în Valea Padului, la porțile orașului Milano. Polonezii beți și bigoți vor pustii cramele de pe Valea Rinului și Mozela și vor sădi acolo tufe de fructe pline cu alcool pur. Apoi vor porni mai departe, cântând litanii și se vor opri abia la marginea continentului, în catolicul Santiago de Compostela, celebru pentru minunile lui. E greu de spus ce vor face românii cu milioanele lor de turme de oi. Caracteristica lor națională este la urma urmelor oieritul, dar mai ales imprevizibilul. Sârbii, croații și bosniacii vor traversa canalul pe pirogi dalmate și vor balcaniza Marea Britanie, care odată pentru totdeauna, așa cum a dorit Dumnezeu, se va diviza în Scoția, Anglia și Țara Galilor. Locuitorii Letoniei și Lituaniei își vor schimba rând pe rând, cu meșteșugire, identitatea, inducând în eroare opinia publică obișnuită cu criterii transparente. Slovenii și slovacii se vor da drept locuitori ai Slavoniei, fapt care va aduce la disperare toate sistemele computerelor Uniunii. Moldovenii, atenție la acest pasaj, moldovenii, a căror principală sursă de venit o reprezintă vânzarea propriilor organe, se vor îmbogăți în întregime ca popor și vor aduce la ruină piața mondială a transplanturilor. Iar ceea ce vor face albanezii depășește de tot mintea omenească. Țin să mulțumesc în mod special antevorbitorilor mei, tuturor celor care au exprimat considerații pe marginea literaturii pe care o scriu și să-mi și exprim nu numai încântarea, ci și un pic uimirea. Natomiast w rzeczywistości taka opowieść wygląda nieco inaczej. Po prostu chodziliśmy późną nocą do takiego sklepu przy Stefan Celmare spożywczego i kupowaliśmy tam bardzo dużo czerwonego wina Dionis i bardzo dużo takiej grubej słoniny. Povestea sau adevărul poveștii este ușor diferit. Am mers prin Chișinău seara târziu, noaptea, aproape ne-am oprit, am cumpărat o cantitate impresionantă de vin și niște slănină. Dionis, da, Dionis. Przez dwa tygodnie cieszyliśmy się taką niesamowitą prostą obfitością Mołdawii. Zresztą chlaliśmy i żarliśmy słoniny. Și timp de două săptămâni, practic ne-am nutrit la propriu și la figurat din bogăția plaiurilor moldovene, înfulecând. Câțiva scriitori importanți în această vreme, vă rog să... Să... Da, este. Să că ai tentă, e tak mă spunea scrăbat și el. Eu tăși m-am tăcut. Ce că i-a dat.